Doamna Firea spunea că în momentul în care a fost schimbat Ilan Laufer din funcția de ministru, ați fi declarat în partid că acesta avea o agendă proprie. Ce se întâmplă? S-a încheiat acea agendă proprie a domnului Ilan Laufer și acum l-ați iertat? Cred că s-a încheiat acea exact. Agendă proprie, după părerea mea, dar propunerea care a venit de la colegi, de la Comitetul Executiv Național, a fost votată. Eu, în privința domnului Laufer, m-am abținut astăzi la vot. Dar asta nu înseamnă că nu va avea toată susținerea mea și sunt convins că va avea și susținerea doamnei prim-ministru.